Bună și bine v-am regăsit la un nou episod de Clash of Clans. Da. Să lăsat un nou update și trebuie să o luăm de la 0. Am luat-o de la 0, am mai făcut chestii off camera, doar vedeți. O să cerem și noi niște trupe. Ia să băgăm și noi aici ăștia de ăștia. Că doar de ce nu? Am și un boost. Ce-i super bine. Ce zic ăștia pe aici? Eu nu zic nimic pe acolo. Ce asta? Da, mă scuzați pentru ce se aude în fundal. Revin imediat. Da, am revenit. Am avut o mică problemă. Nu știu dacă voi vedeți toate chestiile de sus, în col. Pe telefon nu prea se vede. Dacă voi vă uitați pe telefon la acest clip. Dacă s-ar grăbi și ăștia pe aici, ar fi mai bine. Asta, time left, duble oră scurt protecțiune, more, spun de facebook.com, nu contează. E full aici, nu e full. Nu vreau să-i dau apărei, că după o să dureze iarăși mult. Până nu se face. Nu vor să doneze trupe și ăștia. Ok, băieți. De ce nu facem noi așa? De ce nu ne schimbăm clanul? Îmi voi schimba clanul. Cum fac asta? Așa, ok. Iar acum clan. Căutăm un clan de ăștia mai șmecheri. Ăștia ce zic? Hai să vedem. Trebuie să mă anunță și mie totul. Unul dintre ei nu. Avem și noi un brăduț. Îl lăsăm acolo. Ne moșu, poate și Clash of Clans.
se numește clanul. Cică. Copa mitică, cade în curs și nu se strică. Ce-l unde? Global, aceasta. Hai să vedem și noi cum e atacat ăștia. Replay. Unde are loc atacul? Ho-ho! Hai să ne uităm și noi. Le-a făcut. Ce-a putut să-i facă ăstuia? Uitați-vă și voi, i-a rupt baza în două, l-a rupt în două. Și-au ocolit aerele, deci nu i-au spart, aba de spart. Când ăsta avem și noi. Tragică nebunul. Hai, mai repede înainte am băgat. Nu i-a trag așa pe acolo. Pierdut. Am văzut. Aici nu mai vreau încă o dată. Return home. Hai să mai vedem replay. Asta parcă l-am văzut, dar și asta. Asta e altul. Ceea ce a făcut ăstuia. Bum bum. Repede înainte. E golit o cameră. Aia doi am mețit. Return home. Ce-am mai făcut și noi pe aici? Full. Hai să dăm un atac. Bumbunuț. Opa, Gangnam Star. Am ia bombalul ăla. Ăștia nici nu știu ce se întâmplă pe partea cealaltă. Asta am și pus așa. Eu nu cred că l-am făcut pe asta, cred că el m-a făcut pe mine. Cred că am pus trupele greșit. Dacă îi spar casa, am câștigat. Am câștigat, i-am spart casa. Acum mai fac rost de bani. Ne îmbogățim. Ce spuneți, ne îmbogățim? Hai să ne îmbogățim. Între ghilimele. Oricum, orice ar face, ăsta e făcut. Poate cutunul care l-are, nu. Sau poate că e făcut. Nu se știe, mult suspans. 3, 2, 1 și e făcut. Am făcut. Bravo, băieți! Azi damage! Am 17.000. Pot să dau un upgrade? Nu, că n-am builderi. Da, ia.
cam asta a fost pe ziua de azi. Noi ne vom vedea data viitoare, pa, pa!